Salutare, noi bine v-am găsit la o încercare de video. E așa, ala noastră, Găina. Salutare băieți, eu sunt Găina și în cazul în care ați aruncat un ochi recent la mine pe canal, ați observat că inactivitatea a scăzut foarte mult și n-am decât să spun că pare rău. Îmi pare rău pentru că mulți ați avut așteptări de la mine și ideea e că eu vi le-am dat. Cu trecerea timpului am observat că treaba pe YouTube nu este chiar așa rău. Îți mănâncă de la timp, bani, până la prietenii. Însă în acest video nu am de gând să mă plâng. Nu am făcut acest video ca să vă câștig mila. Fac acest video ca să trebuie să înțelegeți ce o să se întâmple cu acest canal, ce o să se întâmple cu mine, cu comunitatea, cu tot. În primul rând, canalul de YouTube. Canalul de YouTube o să rămână același. Oarecum. Haideți să vă dau puțin context. Deci, numele o să rămână la fel. Însă, contentul pe care o să-l fac aici, l-am mai făcut. Oarecum. Foarte puțin l-am făcut. Am încercat. Am văzut că nu prea a prins la mine. Am zis că, bun, pas. O să vedeți despre ce vorbesc. Nu dau mai multe spoilere. Comunitatea. Sper să-mi rămâneți alături. Însă, dacă nu vreți, vă înțeleg. Și în continuare o să fiu activ și pe serverul de Discord. Linkul o să-l găsiți în descriere. Și încerc să fac live-uri cât de zilnice pot pe Twitch. Da, exact. M-am reapucat de Twitch, acolo joc League of Legends și Valorant. Pentru că acolo lumea te descoperă mult mai ușor și mi se pare mult mai ok pentru live stream. Am mai multe lucruri, mai multe interacțiuni cu chatul și chestia asta mi se pare foarte, foarte bună. Și nu în ultima parte, ce se întâmplă cu mine? Păi eu sper să evoluez. Nu vreau să rămân cum sunt acum, pentru că în momentul de față nu-mi place ce fac. Pur și simplu nu mai îmi plăcea ce fac, o făceam din silă, de nevoie. Însă lucrurile o să se schimbe. Sunt pasionat de ceea ce fac. Mereu am fost atras, chiar de mic. Primul canal l-am avut în 2016, dacă nu mă înșel, chiar după ziua mea. Datorită fratelui meu Cali, chiar vreau să-i mulțumesc pentru ajutorul pe care mi l-a acordat. Am postat foarte puțin, 3 videoclipuri, după aia m-am lăsat de YouTube, oarecum. Un an sau 2 ani mai târziu am reînceput să postez. Am încercat să postez cât de des am putut. Am schimbat conținutul atât de des încât nici eu nu mai mă regăseam în ceea ce făceam. Însă continuam să o fac. De ce? De plăcere. Simplu fapt că eu cream conținut și lumea se uita la mine, nu foarte mulți, nu vă gândiți la o sumă foarte mare. Într-un an m-am chinuit să ajung la 100 și ceva de abonați. Însă eu în continuu făceam de plăcere. Însă nu am mai găsit aceeași plăcere în contentul pe care îl făceam acum. Nu știu dacă era din cauza susținerii acum, sau pur și simplu din cauza faptului că nu mai mă regăseam în contentul pe care îl făceam. Nu știu, însă sper să fiu fericit de decizia pe care am luat-o. Și nu avem decât să lăsăm viitorul să ne arate chestia asta. Videoclipurile de pe canal au dispărut. Toate sunt puse pe unlisted. Mai puțin un videoclip cu 5M, care îl las acolo să ajute oamenii în continuu. Ce pot să spun? Nu vă mai rețin. O să vă mai las aici 2-3 faze cu live-urile și videoclipurile vechi. Eu am fost Găina și mereu o să fiu Găina. Vă mulțumesc pentru atenția acordată și pentru susținerea pe care mi-ați acordat-o timp de 2 ani jumate. Chiar dacă timpul o să treacă, sper să fiu aici în permanență până când o să fiu nevoit, cel mai probabil de sănătate, că o să putrezesc aici pe scaun. Oricum, mulțumesc de vizionare încă o dată.
La revedere! Sama pula, te fac autostradă după. Da, de ce sunteți așa, gen, pe bune, sunteți puțin cam terminați? Ea mi-a zis că îmi dă cu mare drag și eu am întrebat-o dacă îmi dă și mie un free trial, că până la urmă așa mi se pare normal să văd dacă pot să mă bucur de ce îmi dă, deși eu pe poze niciodată. Salutare lume, bine v-am găsit la primul episod de Minecraft Build Battle de pe canal. 5 oameni pe live, ce s-a întâmplat? Haideți, va veni, nebunilor! Pe acolo 2-3 secunde, nu uitați să apăsați pe acolo pe butonul de like, share, să vadă și prietenii voștri și vom reveni pe fiecare zi cu câte un episod, 2, 3, 4. Wow, auzi? Și pentru ultima dată vă spun, sper să ne auzim cu bine.